Emanuel, Dumnezeu este cu noi. Fiți binecuvântați în numele Domnului Iisus Hristos. Vrem să vă aducem la cunoștință că lucrările de construcție ale locației Bisericii Hope in Christ sunt la stadiul de finalizare. Ca urmare a acestui lucru, duminică, 24 septembrie 2023, Biserica Hope in Christ își va deschide porțile pentru primul serviciu. Vrem să mulțumim pe această cale celor ce au fost alături de noi în desfășurarea lucrărilor. De asemenea, în descrierea acestui video veți putea găsi datele noastre de contact, adresa locației și toate informațiile de care veți mai avea nevoie ca să puteți intra în contact cu noi. Nu uitați, duminică 24 septembrie 2023, Biserica Hope in Christ își va începe activitatea. Vino împreună cu noi să-L slăvim pe Iisus Hristos, să ne bucurăm în prezența Lui și mai mult decât atât să fim transformați de puterea slavei Lui. Vă așteptăm!